buchetul repede din mâinile fetei un pic mai mari. Felicitări, spune. Tare drăguță fetița. Cum o cheamă? Sandra? Sandra, fugi acolo lângă Maria Regina să face o fotografie. Aplauze pentru Sandra. Nu știu dacă am văzut imagine mai drăguțe în viața asta, tare frumoasă. Sandra, să ne fie sănătoasă. Vreți să mai aruncăm o dată? Nu știu. O întrebăm pe mireasă doar. Crezi că e necesar să mai aruncăm o dată? Nu cred că o să putem să luăm buchetul. Nu cred că o să putem să luăm buchetul din mânuțele ei acum. Uitați-vă ea cât e de fericită. Aplauze pentru Sandra. Dacă vreți, doar dacă vreți.